Mulțumesc, invitație. Miron, că ai acceptat să fii parte a seriei mele video. Mare bucurie. O să intru direct în subiect. Ok, hai să... Prima întrebare pe care doresc să ți-o adresez este de ce cai și cum a început totul? Păi cai pentru că, nu știu, dintotdeauna în Maramureș, la țară, părinții mei au avut cai și am participat, așa ca în general mai toți copiii din Maramureș participă oarecum în muncile de acasă, de la câmp și pentru noi cai era sursa principală de venituri. Nu știu, am simțit ceva special pentru ei mereu, nu? În primul rând, mereu pentru noi a fost o parte a familiei, oarecum, nu? Nu știu. Un membru a familiei, cineva serios care al familiei. depindea mult de ei. Cum a fost trecerea de la calul sursă de venit la calul sursă de inspirație? Cum ți-ai dat seama că trebuie să mergi în direcția asta și să faci din asta o meserie? Bine, am ajuns în Spania prin mai multe unele circunstanțe și am descoperit un centru de echitație. Chiar având norocul, era un căreț olimpic acolo, lui Lucio. Așa, și vă dați seama, cu 12 ani din Maramureș, nordul României, A fost în Barcelona. o șansă extraordinară pentru tine. Să găsești oameni cu aceeași pasiune și care fac Da, din nu asta a o fost artă? chiar în acel moment șansa, dar a fost inspirația, decizia, să spun Ți-ai așa. dat seama că Îmi asta dat îți dorești. seama că vreau să lucrez cu caii, vreau să îi trec de la partea asta de muncă pentru a câștiga existența în pasiune, în hobby, în inspirație, în ceva nu mai Mult mai decât atât. plăcut, nu? Că vrem, nu vrem, distracția e mai plăcută De decât cât munca. timp antrenezi cai în Spania? Păi, practic, în primul an, eu am plecat acum 12 ani lungi. În primul an am lucrat ca și grăjdar, am lucrat și ca și ajutor de Deci ai pornit de zidar, jos, ce-am putut. practic. Da, bineînțeles, foarte jos. Așa. Și după primul an am început deja să am un contact mai direct, nu, cu partea asta, ce e dresajul și cunoașterea cailor, nu, în profunzime și a psihologiei lor. Cum ai ajuns în zona aceasta? A fost o ocazie, o oportunitate? Care a fost primul tău... Bueno, oportunitățile eu cred că se creează, nu... Altfel am jucat la loterie toată ziua, asta cred eu. Am cunoscut în primul centru unde am fost, acolo m-am explicat, chiar la început, o doamnă, o nemțoaică, Iris Devoti se numește, care, bine, nu vorbea spaniolă, nu vorbea nimic la început, era practic singura persoană care avea puțină răbdare cu cei de jos, nu, și un pic de empatie. Cred că a fost esențială pentru a depăși Da, bariera bineînțeles. E nevoie ca lingvistică. cineva... Da. Și după perioada asta de un an, care v-am spus la început, care a fost așa o căutare unde și de ce și pentru ce și rămân aici, mă întorc în România, nu? A fost o... Ți-ai dat seama că nu erai acolo chiar degeaba. Da, deci era clar că nu era, ceea ce făceam în acel moment nu era pentru mine, nu era visul meu, nu era doar să câștig o sumă mare de bani și să muncesc pur și simplu. Nu mi se părea esența vieții, nu? Și atunci zis, ce vreau să fac eu, ce vreau să fiu când voi fi mare, știi cum zic copiii. Deci ți-ai pus întrebarea esențială. Da. Bine, a fost și asta un moment special, nu? Lucram la restaurant și am zis, nu, eu vreau cai, deci trebuie să fie cu cai. Orice legat de cai și despre cai ceva după care în următorii pași am căutat mai exact locul, nu? Și mereu îl caut. Dar atunci am decis să caut pe doamna respectivă, pentru că vorbisem cu ea și mi-a dat ideea că în viitor o să creeze un centru și e posibil să aibă nevoie de mine.
Atunci ea mi-a dat, să zic așa, șansa. Ok? Mi-a spus, lucrăm o jumătate de zi, mă ajut în toate celelalte, ca și îngrijitor, ca și ajutor, ca ce o fi și e necesar. Și o parte din timp avea 2 cai lăsați oarecum așa spre, nu abandon, pentru că îi grijea foarte bine, dar erau cai complicați, nu făceau nimic special, nu? Și ea fiind nemțoaică, trebuia să găsească un loc la fiecare lucru din casa ei, nu? Așa, și am avut noroc, era Snoopy și Caruso, se numesc. Cu ei am început oarecum toată aventura asta. Cine te-a îndrumat? Cum ai început să antrenezi caii? Ai urmat o metodă a cuiva? A fost instinct? A fost nu, instinct pur, atât de instinct nu a fost, nu? Dar doamna asta mi-a arătat niște filmulețe, pentru că eu întrebam, puteți imagina, dornic să știu totul într-un moment, nu? Aveai tot interesul să... Da, nu, foarte, foarte mult interes. Fără interes nu se face nimic. Foarte mult mare interes. Vreau să știu, în fine. Și dânsa mi-a arătat, printre alte lucruri, niște filmulețe cu Pat Parelli, care este o legendă și acum în lumea echitației și în special a horsemanship-ului, în român ar fi. Așa. Acolo am văzut pentru prima dată, să zic eu așa, diferența dintre circ pur și comunicare cu cai, nu într-un ambit ecuestru. Ok, acolo am văzut primii cai în libertate, spun în libertate, nu, deci fără o legătură directă, nu fizică de ei, făcând lucruri extraordinare care nu mi-aș imagina niciodată că sunt capabili să facă, să facă, să fie motivați sau să-și amintească de ceea ce îi vezi, nu? Deci, practic, ai învățat singur sau am învățat singur. Din urmă ai și urmat cursurile cuiva? Nu, cursuri nu am făcut niciodată așa un curs. Și ești un autodidact. O săptămână, pot să mă numesc autodidact. Și un practician. Da. M-am inspirat în foarte multe lume, în foarte multe metode, în persoane, în cai, deci a fost o cunoaștere. Dar în primul rând la bază toate lucrurile a fost, eu cred că logica și dragostea de a reuși. Cred că pasiunea te-a ajutat foarte mult să descoperi calea prin care... Fără îndoială, nu. Pasiunea... Asta la baza tuturor... Și puterea de a învinge orice lucru. Mereu când e foarte sigură și puternică, cred eu. Cum ai ajuns după atâta timp, nu știu, să comunici cu caii tăi sau caii pe care antrenezi? Poți să ne spui câteva mici secrete? Exact. Secrete sunt foarte puține. Pentru cei care... Secrete sunt foarte puține și cred că tocmai acele secrete care nu se prea spun sunt cele mai puțin importante în comunicarea cu caii. Secretul, care nu este secret, este acela că trebuie neapărat să stabilim o comunicare. Trebuie să creăm un sistem de comunicare cu ei. Adică un fel de limbaj. Iar secretul este să începi cu lucruri simple. Ăsta e cel mai mare secret. Și să fii mulțumit de lucruri simple. Și să le repeți de atâtea ori... De câte ori este nevoie. Până când... Dar fără a fi frică să faci următorul pas. Nu? Deci, revenim. Secretul este să creăm o comunicație cu ei, o comunicare cu ei, cu lucruri simple. Lucruri simple, bineînțeles, trebuie să ne gândim să fie utile pentru următorul pas, mereu. Adică întotdeauna ai la final un scop care ți este foarte clar ție. Da. Eu practic lucrez cu cai creând un limbaj pe care îl dezvolt. Deci un limbaj comun. Diferă limbajul acesta de la un cal față de alt cal? Nu, în general nu. Forma de a spune lucrurile, da. Pentru că nu putem vorbi cu toată lumea, de exemplu, pe același ton sau despre același lucruri, nu? Deci, practic, cu fiecare cal... Eu vorbesc limba română sau spaniolă cu toată lumea, dar într-o formă sau alta, nu? Cu un zâmbet sau mai serios, depinde de situație, în moment. Caii la fel, au un caracter
sau o experiență și trebuie să vorbești cu ei într-o formă sau alta, nu? Adică să le spui lucrurile, să le ceri, să nu știu. Cât timp durează să atingi un scop final? Cu un cal, să spunem, tânăr de 3 ani, Caii sunt o lume atât de diversă infinită. și mare. Niciodată, nu știu, depinde de scop, bineînțeles, nu poate scopul să fie, poți apropia de el. Sunt cai care nu îți permit să te apropii foarte ușor de ei, nu? Depinde de scop, nu? Depinde de scop, însă de obicei ei ne oferă atât de multe lucruri că am terminat o parte, vezi următorul pas, mai vezi încă ceva și niciodată nu ți se pare că ai terminat, nu? Niciodată. Deci este o muncă perpetuă și... Da, eu cred că da, și o cunoaștere, fără nu? sfârșit. Mereu, da, eu cred că e așa, nu? Sunt lucruri simple, bazice, care practic sunt esențiale, mereu spun lucrul ăsta. Poate învăța toată lumea și destul de repede, cu un bun ghid mereu, cei care Deci, nu... practic, îi încurajez pe toți cei care își doresc Da, să... în absolut. Trebuie puțină răbdare, cu un pic de sprijin și e ușor să te înțelegi cu un cal. Asta mă încurajează și pe mine să visez Da, mult. eu cred că sunt niște animale foarte prietenoase, practic, foarte nobile. Și sunt sociale, vor să ne înțeleagă și vor să facă lucrurile bine, dar dacă nu le dăm oportunitatea corectă sau timpul corect, atunci încep să Apară probleme. apară probleme. Da. Poți să-mi dai niște exemple de comportamente, să zic așa, pe care doriți să le schimbi la un cal, cu care lucrezi foarte greu? De exemplu, nu știu, un cal nărăvaș care întotdeauna când trece cineva prin spatele lui face ceva care poate să provoace durere unui om sau unei persoane. Nu știu, dau un exemplu, poate că tu ai niște exemple mai concludente. De agresivitate în Spania sau cai cu care am avut eu contact, nu prea sunt cazuri, nu știu. Sau se elimină foarte repede, nu? Cazurile cele mai complicate sunt de frică. Ei frică au o frică față de ceva. De ceva necunoscut, de un zgomot, de sunet, de o mișcare, de o energie, de orice. Eu acum aici la Runcu și la Durda am adus un cal, nu, pe Solitario, se numește. E un cal al unui client, așa, care până la urmă a rămas eu bine cu aia. E un cal foarte, foarte, foarte sensibil și de foarte multe feluri cu el. Bine, el are o experiență dinainte destul de neagră, destul de întunecată. Da. Și e foarte, foarte greu să pot introduce în diferite ambiente fără ca să aibă o alterație sau necesitatea unei pregătiri foarte, foarte speciale ca să suporte presiunea. Aveți, nu știu, dar e foarte, foarte dificil, nu știu. Să înțeleg că încă n-ați ajuns la o la comunicare... În condiții normale, da. Adică acum cu liniște, cu voie bună, lucrează foarte bine, dar nu știu. Se sperie foarte repede, probabil. Se sperie foarte repede. Continuăm sau... Da. Okay. Sau ne retragem... Cum ziceți și voi? Eu zic să continuăm până când începe să plouă. Ok. Aș dori să aflu mai multe despre cum ai ajuns la concluzia că poți să faci din lucru cu cai un spectacol. M-au încurajat mai mult prietenii cunoscuți, cei care mă vedeau lucrând. Eu dădeam lecții de călărie, practic, și vânzeam cai tineri. E un salt imens de la lecții de echitație la spectacol, show. Da, mii de oameni. mereu îmi plăcea să ajung la partea asta de joc cu caii, nu? Începe printr-o educație mai serioasă, nu foarte severă, ok? E o educație, fără ca, spune copiii, nu? Dar îmi plăcea mereu să ajung la partea asta de joacă cu ei. Și bănuiesc că partea asta a inspirat cei de alături să zic că ar fi bine, ar fi frumos într-un spectacol, chestia asta, nu știu, umorul ăsta, jocurile astea, să fie văzute de restul. Și e adevărat că am reușit
foarte, foarte, foarte multă lume îmi trimite multe mesaje, nu? Știu că inspir, că așa. Ești o persoană care este destul de cunoscută în lumea antrenorilor de cai, nu doar în Spania sau doar în România, ci și în mari și țări. Ne cunoaștem. Avem prieteni din toate părțile și o să pe toți. Așa. Ți s-a întâmplat vreodată să ai solicitări din partea unor oameni de a prelua din cunoștințele tale, de a preda ceea ce știi Da, bine. și altora? Da, foarte, foarte mult. Te gândești la o școală în care să... ceva formal în care să... De gândit mă gândesc. Nu? Și acolo în Spania, în România, să dau cursuri la alții. Nu știu, că nu mă simt pregătit pentru lucrul ăsta. Va trebui să dau un pas, mai devreme sau mai târziu, pentru că e foarte mult să învețe, nu? Să afle Să-i mai îndrum mult. pe partea asta.